să particip la un eveniment aniversar cu totul special, prin care marcăm 70 de ani de la fundarea Organizației Tratatului Nord-Atlantic, alături de reprezentanții unei structuri care și-a adus o contribuție decisivă pe parcursul aderării și ale cărei acțiuni susțin astăzi respectarea angajamentelor asumate în cadrul acestui parteneriat. Stimați militari, în relația țării noastre cu NATO, ați fost deschizători de drumuri. Din rândurile dumneavoastră provine prima unitate a armatei României dislocată în Afganistan, prima unitate care a participat la o misiune de luptă în afara granițelor după cel de-al doilea război mondial, iar profesionalismul dovedit a fost hotărător pentru accederea la alianță. Doi ani mai târziu, militarii ai acestei brigăzi trăiau momentul aderării într-o altă zonă de conflict, în Irak, devenind astfel primii cărora le revenea onoarea de a arbora într-un teatru de operații drapelul NATO alături de tricolorul național. Eforturile dumneavoastră și ale camarazilor dumneavoastră au dus România în NATO, dar au adus și NATO aici, la Craiova, prin intermediul Brigăzii Multinaționale Sud-Est, încă o dovadă că altele calități care vă definesc sunt larg recunoscute, apreciate și constituie fundamentul pentru unele dintre cele mai importante inițiative ale țării noastre. În numele meu și al Consiliului Județean Dolj, vă încredințez de întreaga admirație pentru tot ceea ce ați reușit să realizați, cu abnegație și mari sacrificii în slujba și în beneficiul României, dorindu-vă mult succes în misiunea de înaltă responsabilitate pe care o îndepliniți.